cu frate Demirel, pe care l-ați văzut adineauri. L-a văzut sau pe Demirel? Da. Da. Și, inshallah, și o să fie și lecții cu Sheikh Mahmoud Ismail, un mare savant iseniaș. El predea în arabă și Demirel traduce, nu știu dacă ați întâlnit, da? Sâmbătă. Da, sâmbătă. Am înțeles că prima lecție n-a fost, dar, inshallah, el are un profesor mare, chiar recomand pe el, eu știu foarte. Și alți frați o să aibă lecții, inshallah, încă nu sunt anunțate. Noi avem nevoie de știință. Noi suntem în secetă, sincer. Adică nu înseamnă dacă practic rugăciune sau am învățat o carte, deja știu islam și încep să direcționez sageta asupra oamenilor. Nu, asta nu e islam. Islamul este înțelepciune adâncă, maximă. Chiar dacă primim lovituri, rabdăm. Nu? Asta e islam, inshallah. Deci, sunteți pregătită? Cineva v-a forțat? V-a amenințat cineva? V-a pus cuțit pe cap sau pistol pe gât să vă convertiți? Sigur. Sunteți martori, nu? Bine, atunci cred că știți ce înseamnă cheie de intrare în islam, da? Știți, Ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Mărturisesc că există o singură divinitate și Muhammad este ultimul profet. Știți acum, cerurile sau ușile cerului sunt deschise. Îngerii ne înconjoară acum. De ce? Pentru că este un moment minunat în care, atunci când a trecut un evreu mort, pe lângă profetul Muhammad sallallahu alaihi wasallam, și-a ridicat în picioare și a plâns. Ei l-au întrebat: o, profetule, este cadavrul unui evreu, nu este musulman. De ce plângi? A spus: oare nu este suflet? De ce a plâns profetul Muhammad sallallahu alaihi wasallam? A plâns pentru că acest suflet se duce la iad. Noi vrem pe toți oamenii, toți care sunt în jurul nostru, să fie în rai, în paradis. Noi iubim toți care sunt în jurul nostru. Nu urăm pe nimeni. Nu? Noi iubim pe toți să intre în Jannah, în rai, nu în iad. Atunci să muncim pentru ei. Să ne gândim zi și noapte pentru ei. Deci, eu iubesc omenire, nu? Nu stau ca egoist, eu fac rugăciune, nu mă interesează de ceilalți. Hai să fac. Deci, nu am înțeles islam. Am înțeles o parte din islam care se numește adorare. Dar o gamă de 90% nu am înțeles din islam. Deci, repetați după mine, da? Bismillahirrahmanirrahim. اللهم لا سهل الا ما جعلته سهلا وانت اذا شئت جعلت الحزن سهلا اجعل لنا كل صعب سهلا يا رب العالمين اللهم اخلص لنا النية. Spuneți: Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. وأشهد أن عيسى عبد الله ورسوله وأشهد أن الجنة حق والنار حق لا إله إلا الله محمد رسول الله بارك الله فيك إن شاء الله اللهم صل. Allah să vă binecuvânteze inshallah această decizie, această întoarcere la naturaliță și Allah subhanahu wa ta'ala să vă alături inshallah. Nu înseamnă că noi am parasit religia creștină, nu. Din contra, eu am întărit credința mea în creștinism. Deci, eu cred în Iisus, cred în Moise. Stâlpii islamului să cred în toți profeți, să cred în toate scripturile. Deci nu sunt străini în creștinism, nu sunt străini în iudaism, nu sunt. De ce? Toate religiile le îmbrățișez și cred în ele. Inshallah, tabaraka ta'ala. Eu vă felicit. Allah să vă accepte, inshallah, tabaraka ta'ala. Și bine dumneavoastră, inshallah. Barakallahu fikum. Noi coborâm acum la rugăciune.